Am întrebat internetul. Ce teorii ale conspirației au prea mult sens ca să fie ignorate? Guvernul înscenează mici incidente teroriste și apoi le rezolvă pentru ca publicul să creadă că sunt capabili. Cele mai nebune conspirații sunt inventate pentru a le discredita pe cele care sunt plauzibile și pe cele care ar putea fi adevărate. 11 septembrie putea fi evitat și s-a petrecut doar ca guvernele să avanseze niște agende politice care nu ar fi fost prea populare altfel. Adică totuși au fost multe semnale că un atac terorist era iminent, dar au fost ignorate. Atacul terorist a permis invazia și ocuparea Orientului Mijlociu de către SUA, legile Patriot care au permis și accelerat spionajul pe civili. Legea a fost promulgată la o lună după atac. Accidentul prințesei Diana nu a fost un accident. Eu chiar cred că prințul Filip a angajat pe cineva să se descotorosească de ea și cred că de îndată ce el, Elizabeta și Charles mor niște informații secrete în mail-uri, poze, etc. o să apară în presă. Îmi place teoria cosmonauților pierduți. Puțin probabilă, dar posibilă. Ideea e că Yuri Gagarin nu a fost primul om în spațiu. El a fost doar primul om care a supraviețuit. Întreg procesul. Termenul în sine de teoria conspirației a fost inventat de serviciile de inteligență și securitate ca să ia în derâdere pe cei care reușesc să pună cap la cap informații și fapte contrar celor care sunt prezentate în media. Acești oameni sunt puși în aceeași oală cu cei care cred că pământul este plat sau că suntem conduși de reptilieni ca să fie discreditați. Multe teorii ale conspirației s-au dovedit a fi adevărate, de exemplu faptul că cei americani au permis traficul de droguri, însă cei care au declarat asta înainte au fost luați la mișto. Cei mai bogați oameni ai lumii nu au niciun interes să apară public în presă sau într-un top Forbes. Nu vor să se știe cine sunt și câți bani au. Se știe deja că cel mai bun prieten al averii este timpul mulțumită principiului de dobândă compusă. Cel mai bun fel de a face bani este să iei deja să investești și să aștepți să crească cu timpul. De aceea, cred că e imposibil ca cei mai bogați oameni ai lumii să fie toți antreprenori care au început o companie acum 20 de ani. Ar trebui să fie familiile vechi care au averi de generații întregi. Lumea s-a terminat în 2012 și acum trăim într-o simulare în care dificultatea crește de la an la an. Teoria aeroportului Denver. Adică totuși, piatra de temelie a aeroportului are sigla francmasoneriei pe ea, pe pereți sunt picturi murale cu apocalipsa, pistele de zbor arată ca o svastică și, colac peste pupăză, în față este o statuie de 15 metri cu un cal cu ochii roșii care strălucesc. Cine naiba a fost arhitectul unei astfel de clădiri? Clădirea a costat cu 3 miliarde de dolari mai mult decât era planificat și construcția a fost fragmentată prin nenumărate firme astfel încât nimeni să nu se prindă care e obiectivul final. Preferata mea e că OZN-urile sunt doar oameni din viitorul îndepărtat care s-au întors în timp. Civilizația noastră probabil a dezvoltat ceva dispozitiv avansat de camuflare și acoperire, așa că noi îl vedem doar când au probleme tehnice. Nu știu dacă este un nume oficial, dar eu cred în teoria minții colective, faptul că toți oamenii sunt conectați la un nivel profund subconștient. Există o tonă de dovezi care sprijină teoria. Principala este faptul că civilizații complet independente una de alta au ajuns să creeze unele specifice extrem de similare. Gândește-te la roată, arcul și săgeata, guverne, religia, niște tipare repetitive în limbi, dar și oameni care știu lucruri pe care nu ar trebui să le știe. De exemplu, oameni care ies din comă și deodată vorbesc fluent o limbă străină. Gemenii sunt de asemenea o dovadă bună pentru că există o teorie că ei au o conexiune mai directă, deci pot accesa mai ușor nivelul subconștient. Nu există o societate secretă care controlează lumea. Eu o văd altfel, mult mai plictisitor. Cei mai bogați 50-100 oameni din fiecare regiune se întâlnesc din când în când și discută colectiv cine ce face, cum face, unde face și așa mai departe.
Banii fac pământul să se învârtă. Putem concluziona că oamenii cu bani trag șforile în lumea asta. Faptul că industria pantalonilor și industria poșetelor lucrează împreună pentru a menține buzunarele pantalonilor de damă prea mici ca să ne forțeze să cumpărăm poșete. Comportamentul ciudat al lui Michael Jackson și starea lui de sănătate precară se datorează faptului că a fost castrat chimic. Toată isteria lui că era copil. Păi da, era. A fost castrat ca să-și mențină vocea înaltă. Asta explică asexualitatea lui și nu cred că ar fi ciudat considerând toate lucrurile nebune făcute de tatăl lui ca să mențină popularitatea trupei Jackson 5. S-au scris multe cărți pe temă și totul pare foarte plauzibil. Faptul că Michael Jordan s-a lăsat de NBA pentru baseball pentru că a primit o suspendare. O suspendare pentru pariuri. Părerea mea personală este că imaginea lui Jordan înseamnă prea mult pentru sportul american încât presa și companiile de media nu au vrut să riște să strice publicând această teorie. Hei tu! Te rog, dă like și subscribe și apasă pe clopoțel. Ajută mult!